Nu? Mi se termina gazul în butelie. E mai mare efortul decât cei 15 lei cât costă o reumplere, cât costă o schimbare de butelie. Mai mult e efortul de a scoate din locașul de unde o ții. Când te întorci cu ea acasă, pentru că la magazinul care vinde butelii sunt ținute într-un rastel afară și le umple nisipul. Eu vin și dau cu dușul pe ea puțin înainte de a monta în locașul ăla. Cum spuneam, mai mult efortul. Să te duci, să o duci, să o aduci, să o montezi. Cam așa arată o butelie aici în Qatar. Uite, se vede, eu o țin cu un deget. Este extrem, extrem de ușoară. Și gazul se consumă până la ultima picătură din el. Gazul este foarte curat, foarte rafinat. Gazul este ieftin aici, dar în schimb cilindrul ăsta, butelia asta, costă în jur de, să scutesc în lei, cam 385 de lei costă butelia goală. Te mai costă ceasul vreo 185 de lei, te mai costă furtunul, colierele. Ajungi undeva la vreo spre 600, 500-600 cu tot cu umplutură. Cam jegoasă butelia asta, apoi destul cu îndepărtez praful cu dușul după aia când o schimb. Mai stau să o mai și spăl, că cine știe ce. Cine știe ce din ăla jegos tip în țara aia lui Gandhi a folosit-o. În fine, să ne luăm și să ne ducem să o umplem, că nu avem la ce face mâncare. De-aia atât de ușoară, pentru că este din fibră de sticlă. O armătură de plastic, singura parte metalică pe ea este chestia asta de bronz, ventilul ăsta pe care se montează ceasul. Este extrem, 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 extrem de ușor. Empty gas cylinder in my car. Altfel vii de acasă cu o butelie curată. Ia uite ce curățică-i. I-am dat la 3 lei și mi-o și spălat-o, mi-o și șters-o cu cârpă uscată. Mi-am adus aminte că tura trecută, când am schimbat-o, de fapt n-am schimbat-o, eu schimbat-o șoferul. Și probabil o ales-o pe cea mai murdară. Deci, 18 lei în total, în afară de efortul meu.
11 litri de gaz. Nu-mi rămâne decât să am spor la gătit.